luați să o aruncați, nu? Acolo jos. Nu e niciun secret aici. De ce? Nu cred că încurcă, nu încurcă nimic aici. Îmi pare rău, dar nu vreau să dați să o puneți jos. Nu știu, acolo stă jos culcată. Nu, lăsați-o să stea aici, nu cred că o să deranjeze pe cineva. Nu cred că o să deranjeze, vă rog frumos, nu atingeți. Nu e încurc, eu se compru din asta, dar vă rugăm frumos în acel moment, pe 2 minute. Nici pe minute. Nici pe minute nu-l dau înăuntru. A fost o săptămână, alt seminar, tot cu dreptul la liberă exprimare, cu dreptul la justiție, ne-au vărât bannerul ăsta înăuntru. Acum vine președintele Parlamentului European, sau ce mai este, că nici n-am avut când să citesc presa, iarăși să-l dăm înăuntru. Noi am cheltuit, noi am făcut reclamă, noi am făcut pleante. Ar trebui să înțelegem mult. Ce să înțelegem? Eu vă asigur că Domnul știe mult mai bine despre Falun Dafa și despre principiile decât știu a noștri. Aici de pe loc fac probleme. Acolo o conferință, 126 de țări, dreptul la exprimare, dreptul la justiție și aici îți încalcă. Și dreptul la exprimare și dreptul la... Mi-ați ce stare bine ce stă după mesajul ăsta. Aici este omorâți pentru credință. Ceea ce se întâmplă în China comunistă. Și cu regret presupușii noștri liberali democrați, e piscul în întrebarea asta. Mie pare rău că noi suntem niște voluntari, facem materiale cu banii noștri, ne ducem și chemăm oamenii în parc să vadă posibilii comunismului și ăștia care ne-au promis schimbări, care ne-au promis schimbări, ne oprim mai departe. Nu sunt mai luat spectacol și o expoziție nu poți face. Dar cât-ți poate? Dacă mai merge vorba asta, atunci nu iau niște placate și mă așa chiar aici. Nu, dar măcar dumneavoastră deja o să fie mai. Deci pe un minut nu dau înăuntru, că ies aici și protestez.